Vă salut, dragii mei, eu sunt Beatrice, bine ați venit pe canalul meu. Astăzi vă propun să pregătim un adevărat răsfăț și anume niște gogoși berlineze mega pufoase, umplute cu gem și Nutella. Haideți să începem! De data aceasta voi pregăti aluatul cu ajutorul unui mixer planetar. În bolul mixerului adăugăm făina cernută, sarea, zahărul și drojdia uscată. Începem să amestecăm totul cu ajutorul cârligului pentru frământarea aluatului și adăugăm oul la temperatura camerei, pasta sau extractul de vanilie și laptele călduț. Când aluatul se adună, adăugăm untul nesărat la temperatura camerei și frământăm aluatul la viteza a doua până nu se mai lipește de marginile bolului. Acest lucru poate dura între 15 și 20 de minute. La început s-ar putea să vă pară că este prea puțină făină și că aluatul este foarte lipicios. Însă vă asigur că pe măsură ce îl veți frământa, aluatul își va schimba aspectul, motiv pentru care vă îndemn să nu adăugați mai multă făină decât cantitatea indicată în rețetă. După aproximativ 20 de minute, așa arată aluatul meu. Trebuie să obținem un aluat foarte moale, cu o suprafață netedă și uniformă și poate doar ușor lipicios. Modelăm aluatul într-o minge și îl punem înapoi în bol. Acoperim bolul cu o folie alimentară și lăsăm aluatul adospit într-un loc călduț timp de aproximativ o oră și jumătate sau până când își dublează volumul. Aluatul a crescut frumos, presărăm o cantitate generoasă de făină pe blatul de lucru și întindem aluatul până la o grosime de aproximativ 1 cm. Decupăm din foaia obținută cerculețe cu un diametru de aproximativ 7-8 cm. Îndepărtăm excesurile, din ele vom mai întinde o foaie pentru a mai tăia cerculețe. Punem cerculețele obținute pe o hârtie de copt presărată cu puțină făină și le acoperim cu o folie alimentară. În total, eu am obținut 12 cerculețe. Lăsăm viitoarele gogoși să se odihnească timp de încă o oră. În acest timp, ele se vor mări puțin. Pentru a prăji gogoșile, vă recomand să alegeți un ulei cu un gust și o aromă cât mai neutră. Eu am încins niște ulei de rapiță. Uleiul trebuie înfermentat foarte bine. Temperatura ideală de prăjit este în jur de 180 de grade. Puteți testa dacă uleiul este suficient de fierbinte, afundând o lingură de lemn. Dacă în prejurul lingurei nu apar bule, atunci uleiul nu este destul de fierbinte. Fiți foarte atenți și păstrați întotdeauna distanța pentru că uleiul este extrem de fierbinte. Afundăm în ulei câte 2 sau 3 gogoși și le prăjim timp de aproximativ 1 minut. În momentul în care observați că partea afundată este rumenă, întoarceți gogoșile pe partea opusă. Gogoșile se rumenă destul de rapid, așa că păstrați focul moderat pentru a nu le arde. Un foc mediu scăzut este cel mai potrivit. Punem gogoșile pe o hârtie absorbantă și continuăm să prăjim restul gogoșilor.
Lăsăm gogoșile să se răcească puțin, iar înainte de a le umple vreau să vă arăt cum arată în interior. Sunt foarte, foarte pufoase. Facem câte o gaură în fiecare gogoașă și o umplem cu umplutura aleasă. Eu am decis să umplu o parte cu cremă de alune Nutella, iar cealaltă parte cu gem de zmeură. Alternativ, puteți umple gogoșile cu cremă de vanilie, ganaș de ciocolată, cremă de lapte condensat, caramel, confit din diverse fructe și așa mai departe. Opțiunile sunt absolut nelimitate. Iar la final, înainte de a le servi, le putem presăra cu zahăr pudră. Gogoșile sunt foarte aromate, extrem de pufoase. Recunosc, este una din acele plăceri foarte vinovate, însă sunt atât de bune încât din când în când, cu limită, cred că e ok să ne mai răsfățăm un pic. Linkul către rețeta scrisă și lista la toate ingredientele folosite în această rețetă o veți găsi în descrierea acestui video. Iar eu vă mulțumesc foarte mult pentru vizionare și vă doresc să aveți parte în continuare de o zi cât mai delicioasă. Poftă bună! Pa, pa!